Salutare, dragi prieteni! Astăzi venim cu vești bune, atât de pe linia frontului din Crimea, acolo unde ucrainenii au reușit o serie de atacuri cu drone și rachete asupra infrastructurii militare, asupra depozitelor de petrol, distrugând mai multe sisteme antiaeriene rusești, inclusiv un avion de vânătoare rusesc, care se pare că a fost doborât de către ruși, care au dat și cu drone, au dat și cu rachete, după rachetele rusești, și au reușit performanța să-și doboare propriul avion de luptă. Avem știri bune și din Statele Unite ale Americii, pentru că întâlnirea dintre Zelensky și Trump a fost un succes relativ, e adevărat, pentru că, așa cum știm, Donald Trump este un personaj imprevizibil, care astăzi spune într-un fel, mâine spune în altfel. În orice caz, Europa a fost lăsată total pe din afară, referitor la întâlnirea de peste 2 săptămâni din Ungaria, de la Budapesta, dintre Donald Trump și Putin. Și lucrul ăsta dă apă la moară foarte mult propagandei Kremlinului și propagandei lui Viktor Orban, căruia îi se face un mare favor, pentru că, așa cum știm, vor avea loc alegeri în Ungaria în curând, și asta este felul lui Donald Trump de a-i mulțumi lui Viktor Orban pentru loialitatea de până acum. A fost unul dintre puținii loiali a lui Donald Trump. A fost, bineînțeles, pe interes, pentru că Orban nu face din dragoste pentru Trump asemenea lucruri, dar ei sunt niște prieteni mai vechi, se înțeleg foarte bine, mai ales când vine vorba despre Rusia, pentru că și Donald Trump și Viktor Orban sunt nu neapărat doi fani ai Rusiei, dar sunt doi președinți de stat, doi politicieni care cumva acceptă modus operandiul rusesc, adică modul în care granițele pot fi încălcate. Nu contează de memorandumul de la Budapesta din 1994, de acum 31 de ani, în care Ungaria a fost totuși locul în care s-a semnat. Da? La Budapesta s-a semnat acest memorandum prin care Ucraina preda întregul arsenal nuclear, peste 220 de focoase nucleare, Rusiei, în schimbul garanțiilor de pace din partea, în principal, a Statelor Unite ale Americii și Rusiei. Mi se pare și Marea Britanie a fost garant al securității, însă Marea Britanie s-a comportat până acum admirabil și a susținut foarte mult cauza ucraineană, pe când Statele Unite ale Americii, așa cum vedem, ei au uitat de garanțiile de securitate în administrația Trump. Trump, veți vedea în materialul de astăzi, spune să se oprească războiul, să rămână granițele acolo unde sunt. Putin, eu nu cred că va opri acest război, și Rusia, în principal, s-au angajat să apere Ucraina în cazul încălcării teritoriului ucrainean de către o altă armată. De fapt, ei care trebuiau să păzească, câinele de pază s-a transformat în lup, care a intrat în stână și a decimat deja cam un sfert din stână, da? Din teritoriul ucrainean. Așa că eu, sincer, nu mă aștept la lucruri foarte grozave din partea celor trei, Viktor Orban, Vladimir Putin și Donald Trump, în întâlnirea de la Budapesta de peste 2 săptămâni, pentru că Rusia încă avansează, chiar dacă cu costuri uriașe și nesustenabile pe termen lung. Ei, atât timp cât avansează, nu o să se oprească și nu o să accepte
termenii Statelor Unite ale Americii de a opri focul. Ei doar vor cumva să tergiverseze acest ajutor american cu rachete Tomahawk, de care se tem foarte mult, așa cum veți vedea și astăzi avem un subiect pe tema asta. Și, bineînțeles, să întârzie sancțiunile din Senatul american, pe care, așa cum știm deja, sunt pe ultima 100 de metri în Senatul american și sunt niște sancțiuni foarte dure. Dar să nu mai lungim, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Trump, după întâlnirea cu Zelensky, spune: e timpul să ajungem la un acord de pace și să ne oprim unde suntem. Zelensky spune: rușii se tem de rachetele Tomahawk, considerându-le o combinație de sisteme de armament foarte sofisticate. Soldații grupului Lasar distrug un sistem de rachete rusesc, Smerk, în regiunea Herson cu drone. 3 ani de sclavie, detașamentul Angels, îngerii al marinei ucrainene, au salvat 2 soldați din teritoriile ocupate. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Trump, după întâlnirea cu Zelensky, spune: este timpul să ajungem la un acord de pace și să ne oprim acolo unde suntem. În timpul unei întâlniri cu președintele Zelensky, Donald Trump a cerut un acord de pace și să ne oprim unde suntem. Trump a numit întâlnirea foarte interesantă și cordială. I-am spus, așa cum i-am spus și președintelui Putin, că este timpul să se oprească masacrele și să facă o înțelegere. S-a vărsat suficient sânge, iar granițele de proprietate sunt determinate de război și curaj. Am uitat de memorandumul de la Budapesta din 1994. Bineînțeles, nu Trump l-a semnat, dar Statele Unite ale Americii s-au angajat să fie un garant al securității, dar se pare că nu ține. Eta fenta niețe, e pe vremea lui Krasnov. Trebuie să se oprească acolo unde sunt, să declare amândoi victoria, să lase istoria să decide. Cum adică să declare amândoi victoria? Să apară, să iasă Zelensky și să spună: am înfrânt. Un sfert din teritoriul ucrainean este în Rusia și nu știm când Rusia ne va ataca din nou, pentru că, așa cum știm, Rusia nu respectă tratate, nici înțelegeri de pace. Și să zică: am înfrânt, am pierdut 25% din teritoriu, câteva sute de mii de soldați. Da? Nu prea ține. Din nou. Să declare amândoi victoria, ce berbec. Să lase istoria să decidă. Gata cu împușcăturile, gata cu morțile, gata cu cheltuielile uriașe și iraționale de bani. El vorbește de cheltuieli de bani, când Statele Unite ale Americii cheltuie cei mai mulți bani din buget pentru apărare. Vreau să zic ca sute de miliarde. Au cel mai mare buget de apărare din lume. Ce ipocrit! El a adăugat din nou că acest război nu ar fi început niciodată dacă el ar fi fost președinte, sigur că da. În timpul briefingului, Zelensky a fost de acord cu cuvintele lui Trump, cum ar fi putut să nu fie de acord cu Trump, că iar ar fi ieșit prost, menționând că trebuie să ne oprim acolo unde suntem acum, iar Trump are dreptate, este important să oprim acest lucru și apoi să începem o conversație. Totuși, pentru Ucraina să se oprească în momentul de față linia frontului acolo unde este, nu este un lucru chiar rău, pentru că rușii avansează câte puțin, e adevărat, și cu pierderi uriașe, dar avansează și să se oprească așa pe câțiva ani, până vine o administrație mai citovă la minte decât administrația Trump și probabil până rușii iar vor escalada, ar fi o gură de oxigen pentru Ucraina, nu doar pentru Rusia, pentru că și Rusia s-ar reorganiza. Rușii nu se vor opri la Ucraina, oameni buni. Cei care vom trăi de acum încolo 10, 15, 20 de ani vom trăi aceste lucruri, vom vedea, pentru că Rusia, în momentul de față, a prins curaj,
a văzut că se poate, chiar dacă sunt rău de tot șifonați, ies rău de tot șifonați din acest război cu Ucraina. Zelenski spune, rușii se tem de rachetele Tomahawk, considerându-le o combinație de sisteme de armament. Acesta a declarat că rușii se tem de rachetele Tomahawk ca fiind o combinație pe care Ucraina ar putea o primi din partea Statelor Unite ale Americii. Nu prea cred în acest moment. Zelenski, la Casa Albă, răspunzând la o întrebare despre așteptările președintelui rus, Vladimir Putin, cu privire la întâlnirea sa cu președintele american Donald Trump, a menționat că rușii sunt precauți în privința sistemelor Tomahawk. Cred că rușii se tem de Tomahawk-uri pentru că sunt o armă puternică și știu ce sisteme avem în producție și înțeleg că în combinație cu Tomahawk-uri, nu vorbim doar despre Tomahawk-uri ca atare, avem nevoie de combinații de sisteme de arme, de aceea se tem de asta, înțeleg ce putem face cu ele. De aceea iau diverse măsuri și transmit mesaje pozitive, desigur, nu părții ucrainene, și fac asta din frică. Zelenski, râzând, răspunzând la întrebarea dacă este mai optimist sau pesimist în privința primirii sistemelor Tomahawk, a spus, sunt realist în această privință. De asemenea, tot în cadrul briefingului, Zelenski a declarat că părțile ucraineană și americane au decis să nu discute public deocamdată despre sistemele cu rază lungă de acțiune și a adăugat că nu dorește o escaladare. În acest sens, și aici vedem și știrea prin care Zelenski a spus că s-au discutat despre sistemele cu rază lungă de acțiune și rachetele Tomahawk, deși s-a decis să nu se discute public despre această chestiune. Deci este o chestiune secretă, iar SUA nu dorește o escaladare, Trump menționând în cadrul întâlnirii că SUA are nevoie și de aceste rachete. Zelenski a confirmat că după întâlnirea cu Trump a purtat o conversație telefonică cu liderii europeni. Au fost prezenți președintele Consiliului European Antonio Costa, președinta Comisiei Europene Ursula von der Leyen, președintele finlandez Alexander Stubb, prim-ministrul norvegian Jonas Gahr Støre, prim-ministrul britanic Keir Starmer, prim-ministrul italian Giorgia Meloni. Bineînțeles, a mai participat secretarul general al NATO Mark Rutte și prim-ministrul polonez Donald Tusk. Mi-e teamă să nu fi uitat pe cineva, a spus președintele ucrainean. Ai uitat de Nicușor Dan? Da, Nicușor Dan nu prea se bagă din astea, la întâlniri nu-i prea plac întâlnirile, este așa mai retras. Și bineînțeles de Victor Orban, că Victor Orban va găzdui peste 2 săptămâni un mare summit la Budapesta. Să vedem ce o să iasă de acolo dacă ne vând americanii din nou la ruși. Cum ne-au mai vândut. Adică nu neapărat americanii, ci Occidentul ne-a mai întors odată spatele. Acum, noi fiind de NATO și Uniunea Europeană, nu la noi mă refer, ci mă refer la estul Europei, la Ucraina și la Republica Moldova, mai mult. Iar Republica Moldova înseamnă că suntem și noi, nu? Soldații grupului Lasar distrug un sistem de rachete Smerc. Ia să vedem despre ce e vorba. Îl avem în această imagine. Soldații unității grupului Lasar din Garda Națională a Ucrainei au distrus un sistem de rachete rusești BM-30 Smerc prin bombardament cu drone. Videoclipul distrugerii sistemului de rachete a fost publicat de către Comandamentul Operațional de Sud. Invadatorii ruși au folosit acest sistem de rachete pentru a ataca regiunile Nikolaiv și Herson. Da, hai să vedem despre ce este vorba în timp ce și povestim despre acest lucru. Inițial, echipa de recunoaștere aeriană ucraineană a detectat lansarea de rachete de pe acest sistem BM-30 Smerc și a urmărit mișcarea acestora pe teritoriul ocupat temporar. Judecând după
videoclip după ce sistemul rusesc a fost descoperit de o dronă FPV. S-a mutat mai încolo, urmată de o dronă bombardier. Iată cum explodează și vedem și din alte unghiuri această lovitură ucraineană de amploare. Și foarte scumpă pentru Rusia, pentru că acest sistem valorează câteva milioane de euro. Zilele trecute, dronele de atac și operațiunile de recunoaștere aeriană ale unității grupului Lasar au distrus un BM-30 Smerch în zona operațională a Comandamentului Operațional de Sud din regiunea Herson, la o distanță de aproximativ 50 de kilometri, se arată în comunicat. Da? Vedem cum explodează și rachetele din acest sistem. Avem și niște imagini, ce frumos arde, zici că e o torță. Avem și niște imagini foto, da? Niște fotografii ale acestui sistem. După ce mai multe muniții lansate de dronă au lovit containerul cu rachete, rachetele din interiorul acestui sistem s-au detonat. O explozie puternică și un incendiu masiv au distrus complet sistemul rusesc Smerch. 3 ani de sclavie. Detașamentul Îngerii al marinei ucrainene a salvat 2 soldați din teritoriile ocupate. Forțele speciale ale marinei ucrainene au eliberat 2 soldați, un veteran al forțelor armate și un militar al Gărzii Naționale, care fusese reținuți captivi și înrobiți în teritoriile ocupate temporar de către ruși timp de mai bine de 3 ani. Soldații eliberați sunt un veteran în vârstă de 29 de ani al Forțelor Armate ale Ucrainei și un militar în vârstă de 34 de ani al Gărzii Naționale a Ucrainei, care au fost dați dispăruți de mai bine de 3 ani. Din cauza apropierii așezărilor în care erau ținuți ucrainenii, s-a decis evacuarea ambilor în același timp din această zonă. A fost o sarcină dificilă și riscantă, în special pentru că aveau loc operațiuni speciale paralele. Băieții au fost scoși separat, unul față de celălalt. Foarte interesant, iată că ucrainenii nu își lasă în urmă militarii, chiar dacă după 3 ani această operațiune de salvare este binevenită. Obiective importante rusești au fost lovite în Crimea de către armata ucraineană. Forțele de apărare ale Ucrainei au lansat noi atacuri de precizie împotriva unor ținte militare și a instalațiilor de infrastructură energetică și de combustibil ale Federației Ruse pe teritoriul Crimeei ocupate temporar. În noaptea de 17 octombrie, unități ale forțelor de apărare au atacat un depozit de petrol din satul Vardinskie. La întreprindere a izbucnit un incendiu, s-a înregistrat o lovitură în rezervorul RVS 2000. Un atac reușit a fost efectuat și asupra instituției federale de stat combinat Vardinskie, situat în satul Karene din districtul Saki. Printre altele, au fost lovite depozitul de combustibil și lubrifianți al trupelor rusești din Giancoi, precum și stația radar Nebo-U din Eupatoria. Implementarea măsurilor asimetrice pentru slăbirea potențialului ofensiv și militar economic al țării agresoare va continua până când Kremlinul își va înceta agresiunea armată împotriva Ucrainei. Ia să vedem și imagini. Imagini cu despre ceea ce am discutat. Da, și mai știm că un avion rusesc s-a prăbușit. Motoarele au luat foc, avionul s-a prăbușit. Un Suhoi 30 SM rusesc. Serviciile de informații ale marinei ucrainene au primit o interceptare radio despre aprinderea a 2 motoare și ejectarea echipajului avionului Su-30 SM al invadatorilor ruși.
Aeronava inamică îndeplinea o misiune în partea de nord-vest a Republicii Autonome Crimea ocupată temporar. Probabil că aeronava s-a prăbușit din motive necunoscute. Ascult aici. Una tare, este probabil ca inamicul, în timp ce respingea atacul dronelor ucrainene folosind mijloace de apărare aeriană, să fi doborât propriul avion de vânătoare multirol, a declarat Marina într-un comunicat. Dimitri Pletenciuc, purtătorul de cuvânt al marinei ucrainene, a relatat anterior despre pierderea acestei aeronave rusești în Crimea. Da, aici este știrea care a apărut ieri. Nu o să mai insistăm asupra ei. Trecem la ziua 1333 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut foarte mult, foarte mult. Peste 1100 de militari, mai precis 1150 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă, 41 de sisteme de artilerie, 2 lansatoare de rachete și iată un avion, o aeronavă multirol Su-30SM, ucrainenii reușind să doboare aproximativ 500 de drone rusești în ultimele 24 de ore. Trecem la hărțile Deep State pentru că sunt lucruri interesante care s-au întâmplat și pe linia frontului. Așa cum se poate observa în ultimele 24 de ore, n-au existat modificări ale fronturilor în regiunea Kherson, dar așa cum se poate observa în regiunea Zaporojie, a existat un avans rusesc destul de semnificativ, un avans rusesc de aproximativ, eu îl cuantific undeva la 6-7 km pătrați în aceste două zone. În regiunea Pokrovsk, așa cum se observă din această simulare grafică, nu au existat modificări ale fronturilor, așa cum se poate observa. Chasov Yar rămâne intact și mai la nord, dacă mergem către aceste două regiuni înspre Liman, în această zonă, și înspre Kupiansk, mai la nord în această zonă, n-au existat modificări ale fronturilor. În zona Harkivului, Vovchansk, regiunea, în această regiune, frontul de asemenea a fost stabil, la fel și în regiunea Sumă, așa cum veți vedea, n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Așa că rușii au reușit un avans minor de aproximativ 6 km pătrați în ultima zi, cu niște pierderi imense. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 17 octombrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Volodymyr Zelensky și Donald Trump s-au întâlnit la Casa Albă ieri, 17 octombrie, și au discutat despre sprijinul continuu acordat de Statele Unite ale Americii pentru Ucraina și eforturile depuse în acest război. Și aici vedem raza de acțiune, dacă s-ar livra rachetele Tomahawk, ce rază de acțiune fantastică ar avea, cum s-ar putea viza foarte multe obiective, atât militare cât și obiective rusești, energetice rusești. Kremlinul continuă să utilizeze o strategie retorică dublă, valorificând propuneri economice și amenințări militare voalate în efortul de a urmări simultan normalizarea relațiilor americano-ruse și descurajarea sprijinului american pentru Ucraina. Kremlinul își reduce stimulentele financiare folosite pentru recrutarea soldaților voluntari, probabil ca parte a eforturilor Kremlinului de a restructura eforturile de generare a forței de luptă și de a centraliza controlul asupra recruților ruși. Și
La final, concluzia cheie, forțele ucrainene au avansat în zona lângă Veliko-Mihailivka și în nordul regiunii Sumă, iar forțele rusești au avansat lângă Liman și Siversk. Trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și vedem aici regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, orașul Kupiansk, Borova, Liman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, orașul Pokrovsk, Dnepropetrovsk, iar axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.